Salut, prieteni! Azi mi-a venit nuca la schimbător, deci nuca asta de la maneta de viteze, pe original, la BMW E60. Găsiți pe internet la în jur de 1 milion neoriginal și la vreo 4 milioane original. Contează foarte mult să fie original, care are pielea asta mai ok, nu e vinilin. Ia să-l desfacem acum, să vedeți cum arată. Mamă, arată frumos rău de tot. Deci asta este nuca originală, așa arată. Și asta care o am acum arată destul de bine, dar aici pe margine puțin a început să se cojească, parcă începe. Și dacă pleacă, după aia pleacă. Ok? Așa că o să o punem pe asta, nouă-nouță. Vedeți cum arată asta? Originală. E important să fie piele aici, că e mult mai rezistent, logic. Și haideți să vă arăt cât de ușor se schimbă nuca. Deci să nu fie maneta încolo, pentru că dacă tragem în sus, dăm peste oglindă și rupem oglinda. Tot timpul să aveți nuca în coa, că n-aveți ce să loviți, da? Considerați că să trageți de ea. Bun, și doar asta facem. O ținem bine, nuca, facem stânga-dreapta cu ea, da? Și tragem spre noi. Depinde cum ce priză aveți. Dar doar așa este nuca. Ia să vedem. Gata. Aici și nuca. Asta e toată șmecheria. Ok? Bun. Și acum o băgăm pe asta altă, nouă înapoi. Întâi o băgăm pe cant. O să simțiți aici când e până la capăt și după aia mai dăm un capac. Și să schimbăm nuca. Ia să vedem ce este aici. Trebuie să intre. Intră mai greu așa ușor. Ia. A intrat pe cantul ăla, da? Ok. Și dau un capac două. Până intră în jos, ia să vedem. Încă ne-ai greu. Gata. Așa am schimbat nuca. Deci e floare la ureche. Trebuie doar scoasă și băgat alta. Da? Și asta original, arată destul de bine. Cel puțin pielea aici în față arată foarte bine, nu e asta veche. Fiind originală, de aia zic, ține mult mai bine. Dar acum asta e nouă-nouță. Deci asta e impecabilă. Așa de ușor am schimbat nuca la schimbător. Tare, nu? Asta e codul dacă vreți să vă comandați pe original. Ok. Dacă țineți mașina un an, vă luați un aftermarket 70 de lei, 1 milion cât este, ca să arate bine. Dar dacă vreți să țineți mașina mai mult timp, vă luați una originală. Și asta știți că n-aveți treabă, vă dați seama cum arată asta după 15 ani. Deci arată foarte bine. Și pielea asta încă stă super pe ea. Dar prinde aici în margine așa, deci se vede aici că începea să se uzeze. Ca idee, 15 ani. Da? Așa că la original ține mai mult. Da, mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următoarele videouri. V-am lăsat, pa!